Întru tine, Părinte, cu o sârdie s-a mântuit cel după chip, că luând crucea ai urmat lui Hristos și lucrând, ai învățat să nu se uite la trup, că este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngeri împreună se bucură, preacuvioase Părinte, Isachie, Duhul tău. Să cântăm Domnului, celui ce a povățuit pe poporul său prin Marea Roșie, cântare de biruință, că s-a prea slăvit. Sfinte cuvioase Părinte Isachie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind eu omorât de patim, înviază-mă cu rugăciunile tale, Părinte, ca unul ce stai acum cu multă îndrăzneală înaintea vieții celor vii. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! În lăuntrul inimii tale, primind strălucirea cea fără materie, te-ai luminat și toată negura patimilor ai pierdut, Sfinte Părinte Isachie! Și acum, și pururea și în vecii vecilor, amin, mântuiește-mă pe mine, cel ce mă viforesc într-o amăgeală urâtelor patim, ca una, ceea ce ai născut pe Mântuitorul, liniștea a toată lumea prea curată. Sfinte cuvioase Părinte Isachie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu tărie ai supus trupul cugetului, iar sufletul l-au arătat slobod de robia patimilor, preacuvioase Părinte Isachie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu ostenelile tale cuvioase înțelepte, bine lucrând arătura sufletului, ai odrăslit spicul nepătimirii și al minunilor. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, lăudăm-te pe tine, preacurată, care ești loc de sfințenie și masă înțelegătoare, ca pe una ce ai primit pe Hristos, pâinea și viața tuturor. Tu ești întărirea celor ce aleargă la tine, Doamne, tu ești lumina celor întunecați și pe tine te laudă Duhul meu. Auzit am, Doamne, tăria economiei tale, înțeles am lucrurile tale și am preaslăvit dumnezeirea ta. Sfinte cuvioase Părinte Isachie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu ploile harului ai izvorât râuri de minuni, care curăță spurcăciunea celor ce cu credință năzuiesc la tine, Părinte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu rugăciunile tale, cele de toată noaptea și cu stările cele de toată ziua, curățindu-ți mai înainte sufletul, le-ai arătat casă treimii, cuvioase Părinte Isachie. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, munte netăiat, te-a văzut odinioară, avacum pe tine preacurată, din care s-a arătat Dumnezeu și ne-a înnoit pe noi, cei ce eram stricați. Mânecând, strigăm ție, Doamne, mântuiește-ne pe noi, că Tu ești Dumnezeul nostru, afară de Tine pe altul nu știm. Sfinte cuvioase Părinte Isachie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Făcându-te locaș dumnezeirii celei întrei sori, ai împuținat chipurile patimilor de la sufletul tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Făcutu-te ai izgonitor duhurilor celor necurate, căci ai fost locaș curat prea Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, ceea ce ai născut pe soarele vieții, născătoare de Dumnezeu, luminează-mă pe mine, cel ce sunt cu totul întunecat de patimi. Sfinte cuvioase Părinte Isachie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Având înfrânare, rugăciune, dragoste netulburată,
umilință întărită și iubire adevărată, de toată pierzarea chitului celui înțelegător ai scăpat, câștigând pe Hristos, Părinte Isachie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Dumnezeu ți-a îndreptat pașii cei către dânsul, ca un puternic și arătat te-ai făcut pe tine puternic. Ca un puternic și arătat te-a făcut pe tine puternic, ca să calci pe capetele șerpilor și ale scorpiilor, Sfinte Isachie, prea fericite. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Marie, odorul cel curat al fecioriei, curățește mintea de negura patimilor și umple inima mea de har și de dreptate, prea curată fecioară. Curățește-mă, Mântuitorule, că multe sunt fără de legile mele și mă ridică din adâncul răutăților, rog-mă. Căci către tine am strigat și mă auzi, Dumnezeul mântuirii mele. Ca un credincios plăcut al lui Dumnezeu, aprinzându-te cu râvnă pentru biserica lui Hristos, zăbalele lui Valent ai ținut și pentru închiderea bisericii, moartea lui cea pierzătoare, prorocește mai înainte, ai spus, prea cuvioase. Pentru aceasta, roagă-te pururea pentru noi, cei ce te cinstim, prea fericite, Isachie. Tinerii evrești au călcat în cuptor văpaia cu îndrăzneală și focul în rouă l-au schimbat strigând, bine ești cuvântat, Doamne Dumnezeule, în veci. Sfinte cuvioase, Părinte Isachie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ridicatu-te-ai către înălțimea nepătimirii fericite, căci în trup fiind te-ai asemănat îngerilor și te-ai arătat părtaș desfătării celei veșnice, strigând, Dumnezeule, bine ești cuvântat! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Strălucind cu razele privirii, Sfinte Isachie, ai risipit năpădirile demonilor și de răutatea lor ai mântuit pe mulți care strigau, Dumnezeule, bine ești cuvântat! Și acum, și pururea, și în vecii veciilor, amin, iată că a luat în pântece pe Dumnezeu Fecioara, de care marele Isaia a zis cu Duhul și l-a născut, căruia toți cântăm, Doamne Dumnezeule, bine ești cuvântat! Sfinte cuvioase, Părinte Isachie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Păzind făclia sufletului neadormită, cu îndelemnul chinurilor tale, cu bucuria intrat în cămara de mire, cea nepieritoare, și viețuiești în veci. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. De haina cea grozavă a patimilor te-ai dezbrăcat și te-ai îmbrăcat cu haina cea frumoasă a dumnezeieștii nepătimiri, împărățind împreună cu Hristos, fericite Isachie! Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, să lăudăm popoare pe Maica lui Dumnezeu, ca pe un aceste tron cinstit și prea înalt al lui Dumnezeu, pe ceea ce a fost după naștere, singură păzită fecioară. Să lăudăm, bine să cuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și preanălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Pe împăratul slavei cel fără de început, de care se înfricoșează puterile cerești și se cutremură cetele îngerești, preoți lăudați-l, popoare preanălțați-l întru toți vecii. Sfinte cuvioase, Părinte Isachie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi.
a pus să ai ca o stea din lume și ai răsărit către Hristos, soarele dreptății cel înțelegător, și ca o rază ai lăsat credincioșilor virtuțile tale, cele cu chip luminos, care izgonesc negura sufletelor prea fericite. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cinstită s-a făcut moartea ta înaintea lui Dumnezeu, Sfinte Isachie, căci cu cuvință ai viețuit pe pământ, păzind nevătămate poruncile și dreptățile lui înțelepte. Pentru aceasta, ca unui drept, ți-a răsărit ție lumina cea neînserată. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, numai tu dintre femei ai încetat blestemul celor întâi zidiți, mireasa lui Dumnezeu, ca una ceea ce ai născut pe cel necuprins, cuprinzându-se cu trupul, înnoit ai legile firii, ceea ce ești neîntinată și cele depărtate mai dinainte le-ai împreunat prin mijlocirea ta cea minunată. Înfricoșatul s-a tot auzul de nespusa lui Dumnezeu pogorâre, căci cel prea înalt de voie s-a pogorât până și la trup, din pântece fecioresc, făcându-se om. Pentru aceea, pe prea curată născătoare de Dumnezeu credincioșii, o mărim. Cu strălucirea prea Sfântului Duh luminându-te, ai gonit negura eresurilor, făcătorile de minune Isachie. Pentru aceasta toți cu un glas te cinstim. Ca un nor sufletesc purtător de ploaie, te-ai arătat celor de pe pământ preacuvioase, adăpând ca o brazdă inimile credincioșilor, înconjurând marginile lumii cu cuvintele tale cele dumnezeiești, și ai izvorât ploaia învățăturilor prea înțelepte. Pentru aceasta, ca niște pâraie, buna mireasmă a Duhului, cu cea de Dumnezeu cugetare, o ai odrăslit în inimile tuturor, de Dumnezeu purtătorule, Isachie. Roagă-te lui Hristos Dumnezeu, iertare de greșel să dăruiască celor ce cu dragoste cinstesc sfântă pomenirea ta. Pentru rugăciunile Sfântului Cuvios Isachie Mărturisitorul, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.